aparatul, i-a spus contului Iancovici că a dat prin dumneata învoirii de a vă ridica împotriva nemeșilor, cuvânt cu cuvânt, așa cum a arătat dumneata. Contele Iancovici e singurul om căruia împăratul i s-a încredințat de nevoie și cu rost. Vino să te înfățișezi înaintea domnului țării. Dacă îți vorbește, ia aminte cum îi răspunzi. Ce aminte, ziua? El întreabă și eu răspund. Faceți eu aminte. Uite, așa m-a întrebat și pe mea. Că zic, mă duc până la București să-l văd pe Vodă. Zice, ai avut treabă cu el? Zic, treabă n-am, dar mi s-a făcut dor să-l văd. Zice, tu e căpchet, bre, omule. Eu am și zic, căpchet, necăpchet, aia asta e. Atunci mă întreabă, cum vrea omule, pentru atâta lucru să te duci tu până la București? Întocmai ca mine te întrebă. Națiuni, română, ungară, secuie și sasă. Și ce e mai mult, că cea română face de două ori cât celelalte trei. Apoi atunci, fraților, nimeni nu are dreptul în nicio dietă de lume să hotărască soarta noastră fără noi. Sau a nu fi. Iată.